Municipiul Suceava a primit o invitație de a se înfrăți cu orașul Lansing din statul Michigan, Statele Unite ale Americii. Viceprimarul Lucian Harșovski a anunțat într-o conferință de presă că invitația de semnare a acordului de înfrățire a fost transmisă pentru data de 22 august 2023 de către primarul orașului Lansing, Andy Shore. Prezența domnului ambasador al României în Statele Unite ale Americii, Dan Andrei Muraru, la eveniment a fost deja confirmată. Viceprimarul Harșovski a menționat că costurile necesare pentru deplasarea delegației sucevene în Statele Unite ale Americii vor fi acoperite din taxa de 3% percepută turiștilor care vizitează municipiul Suceava și nu din fondurile locuitorilor. Cu referire la acest aspect, el a sugerat că ar fi potrivit ca reprezentanți ai mediului de afaceri să facă parte din delegația suceveană. De asemenea, viceprimarul a făcut o aluzie la problemele de infrastructură din Lansing, legate de asfaltare și apariția gropilor în jurul capacelor de canalizare, sugerând că un constructor ar putea observa și oferi soluții în acest sens. Potrivit viceprimarului Harșovski, trebuie finalizate formalitățile necesare, inclusiv cele de la nivelul Ministerului Afacerilor Externe și Ministerul Dezvoltării și Administrației, pentru a oficializa înfrățirea. Până în prezent, municipiul Suceava s-a înfrățit cu diverse localități, printre care se numără Caravas din Cipru, Laval din Franța, Betleem din Israel, Sosnovac din Polonia, Chișinău și Soroca din Republica Moldova, Incheon, Republica Populară Chineză și Cernăuți din Ucraina. Lansing este capitala statului Michigan din anul 1847 și are o populație de aproximativ 112.684 de locuitori, depășind jumătate de milion de locuitori în zona urbană funcțională, conform informațiilor transmise ulterior de viceprimarul Harșovski. Încheierea acordului de înfrățire cu acest oraș american reprezintă o oportunitate de consolidare a relațiilor bilaterale și de promovare a schimburilor culturale și economice între cele două comunități, spune viceprimarul Harșovski.